Hei, hei, salutare și bine v-am găsit la episodul 41 din Minecraft cu Andrei. Sunt aici cu Alex și cu Andy. Ți-a plăcut? Iertați-mă că ascult liniuța, dar n-are nimic. Aoleu, Doamne! Sabiile astea frumoase! Bun, de 2 mine, Andy? Bun, de 2 mine? Vrei să-ți dau un Andy? Cu săbiuca mea frumoasă, Andy. Oh, Alex. Hai, te provoc să vii. Să-mi dai una la ghișet. Hai, vino, Alex. Ți-e frică, Alex, nu? Ți-e frică, Alex? Bă, frate! Hai, Alex. Hai, Alex. Hai. Ce mi s-a străicăciune? Aolo.
Ho, nimeni nu-l bate pe Kratos. Hai, Andy, vină la mine, Andy. Hai, Andy, hai, Andy, hai. Tu m-ai omorât pe mine, răule. Tu m-ai omorât, Andy. Și o meriți din plin, Andy. Alex, unde s-a dus? În minucă s-a dus Alex. Hai să mai luăm noi. Hai, Andy, hai, vino la mine, băiatule. Hai, mă mai bați? Hai, mă bați? Mă bați, mă bați? Mă bați? Mă bați, Andy, mă bați? Hai, bate-mă, te rog, bate-mă, dă-mi una în mine. Să vedem și eu ce-ți stau cu oameni frumoase. Vi provoc să veniți la mine, la țară, să vă dau una. Haideți voi la mine, nu ezitați să veniți la mine, nu ezitați. Așa, a intrat cineva peste mine și asta mă enervează mult. O, Andy, ăsta e boss, ăsta e. Dai, Andy, îmi dai, hai, dăm, te rog. Chiar te rog să-mi dai. Hai, Andy, intră în apă. Ți-am dat făcuieț, Andy, ți-am dat făcuieț. Oh. Hai, pe apă. Mamă, cum se vede numele lui Andy. Wow. Așa. Întrerupem puțin filmarea și venim imediat. Gata, am revenit. Unde ești, Andy? Uite-l pe Andy. Are lag, Andy, uite-l cum stă aici. Are lag, Andy. Și pum. Și aplicăm lovitura decisivă. Lovi decisivă. Lovi decisivă. Te ascufunzi în ea pâca, Andy. Nu o să faci tu nimic contra mea. Eu am sabie cu 100, Andy. Tu ai la mic un not pe puțin, Andy. Hai la mine, Andy. Hai la mine să te pup, Andy. Vino la mine. Oh. Păi ăsta e pupat de la mic. Ia să vedem. Pum! Îl încuiem pe Andy aici.
Alex, e răul care dă în mine. Alex, fii și tu cu minte, Alex. Ca mine, uite eu cum îți dau. Eu nu-ți dau ție cu acul. Răule, eu nu-ți dau ție cu acul. Răule. Unde ești? Unde ești? Să te violez. Unde ești? Să nu spui că... n-a ieșit. Hai mă, vină mă încoa, nebunule. Nebunule! Băieți de cartier. Eu sunt oh no. Bă, Alex, ești rău, fac. Frate. De unde naiba, da, Alex? Dar dacă îl prind eu, îi dau cu sabia mea. Ce frumoasă. Unde dai, mă, Alex? De unde dai, mă, Alex? De unde dai, mă, Alex, că te bot? Ia, de unde vine? De unde vine? De unde vine sabia asta, mă? Hai, mă, uite-l! Ce credeai, că nu te găsesc eu pe tine? Nebunule! Hai, mă, că te violez eu pe tine, Alex. A, uite-i, boss, băi, ești cum să bati. Doi go, ești cu minți. Bă, ăsta e I hate pink, frate. Așa-ți place, Alex, să ne distrăm, nu? Așa ne mai distrăm, Alex, atunci. Sabia mea nu o dau la nimeni. Cum să străin, Alex? Vină-mă la mine, că eu am curaj, mă. Mă, răule. Bă, ce noroc becare! Dar e mai bun al meu. Ce noroc, bicul meu. Deci, așa vrei să jucăm, răule, nu? Așa jucăm, Alex, așa jucăm. Cam atât și cu acest episod. Dacă mai aveți episoade, nu uitați să vă like și pam!